dori să vă propun o abordare, să spunem, complementară, așa am gândit-o anterior cu prezentarea realizată de domnul. Subiectul abordat este un în premieră în cadrul simpozioanelor, în cadrul seminarilor noastre geospațial.ro. Ce mi-am dorit? Mi-am dorit să atac o problemă chiar interesantă, o comparație, un studiu de cartografie istorică, de toponimie comparată, între două produse cartografice de început de secol și de sfârșit de secol 20. Vreau să-mi iertați amatorismul sau ignoranța, deoarece nu am pregătire de specialitate, nu sunt nici lingvist, am absolvit un singur curs de toponimie. Din păcate, constat că nu numai la noi, dar și în alte centre universitare, studenții geografi nu mai fac un curs de toponimie generală. Ce se întâmplă cu acest fapt, de fapt? Exotismul, de-a-i dune, fascinația pe care o exercit asupra fiecăruia dintre noi, face parte dintr-un cadru ceva mai larg. Ea nu reprezintă altceva decât un superlativ al spațiului dobrogean. Și pentru că toți suntem în amfiteatrul George Vârsa, mi-aduc aminte ceea ce spunea profesorul, că cel care ajunge să cunoască Dobrogea, ajunge să o iubească pentru totdeauna. Insularitatea Deltei Dunării reprezintă o caracteristică fundamentală a sa, care să știți că s-a răsprâns și asupra fondului toponimic. Fiind o regiune situată la granița dintre imperii, la intersecția principalelor rute comerciale. Aici, să știți că și-au găsit refugiu foarte multe populații. De la un fond toponimic românesc, rusesc, lipovenesc, ucrainean, tătar, turcesc și așa mai departe, ajungem practic la o sinteză cartografică care reușește practic să radiografieze foarte bine toată această stare. Am să încep cu o fotografie care mie mi-e tare dragă. Este o familie de Hapoli Baștuni, de Sfântul Gheorghe. Ce sunt Hapoli Baștuni? Ei se socot acei ucraineni, și am să-i citesc, care nu ne-am porcit cu români sau cu ruși, ne-am însurat numai între noi. Citatul este în felul următor. Bătrânul, când vorbea de la nivelul mării, vorbea altfel ca acasă. Îi aparține unui amic de-al meu pescar, Jora Alexe, care povestește acest lucru, referindu-se la bunicul său. Pe mine m-a intrigat foarte mult această chestiune. Cum adică vorbea diferit? Zice, da, avea o tonalitate când era în barcă, în Dunăre, vorbea într-un fel când era pe mare, vorbea în altfel acasă. Dacă ați ajuns în delta Dunării, cel puțin mie asta mi s-a întâmplat la prima vizită, și la următoarele, am fost intrigat de faptul, chiar dacă vorbeau limba română, nu prea înțelegeam mai nimic din ce spunea. Foarte multe cuvinte, cu sensuri total diferite. Dacă vorbeau rusă sau ucraineană, iarăși nu înțelegeam nimic. Și pe parcursul celor 15 ani, de când lucrez în acest spațiu, am încercat, efectiv, de fiecare dată când sunt la terasă sau când aud discuții, să-mi notez pe telefon și apoi seara să transcriu. La fiecare vizită din delta, să am un document A4 în care să-mi notez cuvinte noi, expresii și așa mai departe. Repet, este pur și simplu un hobby. Acest hobby a început să capete din ce în ce dimensiuni, din ce în ce mai mari. Există o bibliografie foarte vastă și o să remarcați că pe parcursul întregii prezentări am încercat să-mi ilustrez argumentația cu fotografii, cu chipuri ale oamenilor care populează tot acest spațiu. Fie că vorbim de ruși, de lipoveni, de turci, de tătari sau de români. Am plecat de la hărțile Marului Stat Major, realizată pentru spațiul Dobrogean în 1880-1884, continuate de planurile directoare de tragere, dar pe toate acestea o să remarcați același lucru, insularitatea spațiului deltaic, o cartare foarte bună a brațelor și o lipsă de informații în interior. O să vedem multe contururi imprecise de lacuri sau lipsa denumirilor. Asta nu înseamnă că lacurile respective nu aveau denumiri. Și atunci aveam nevoie de un produs care să-mi completeze, să mă ajute suplimentar în studiul meu. Și am ales harta inginerului
Gheorghe Vitraș. Între 1990 și 1911, acest mare profesor de geodezie a realizat o hartă cu totul și cu totul remarcabilă, care a fost comentată într-un memoriu relativ privind metodele întrebuințate la ridicările geodezice, topografice și hidrografice din Delta Dunării. O să întâlniți aici, dacă sunteți interesați de detaliile tehnice de geodezice, de ridicarea piramidelor, de trasarea nivelmentului, a triangulației, informații foarte, foarte numeroase. Dar o să întâlniți totodată și niște soluții absolut spectaculoase. O să vedeți descrierea modului de transport al instrumentelor, principalele erori, alimentația muncitorilor și așa mai departe. Iată câteva fotografii cu punctele de stație pe care le-au ridicat geodezii români. Fie că au fost piramide mari construite, fie că atunci când lipseau, nu aveau posibilitatea să ridice o astfel de piramidă, se sprijineau în copaci. Vedem nivelmentul de precizie realizat pe toate cele trei brațe. Pe brațul Chilia vedeți că merge doar până la Peribrava, coboară apoi în lungul golfului Măsura, Sulina, brațul Sfântul Gheorghe și se închide pe țărmul Sulina Sfântul Gheorghe. Aceasta este rețeaua de triangulație. Avem toate punctele determinate, distanțele, unghiurile între acestea, astfel încât se poate calcula o eroare generală a hărții. Marele meu semn de întrebare a fost de ce Vitrașcu n-a folosit ca punct de reper farul din, vechiul far din Sfântul Gheorghe, pe care îl folosiseră cu succes membrii Comisiunii Europene a Dunării. O să remarcați acolo, în partea din dreapta, un spațiu gol. Mi-am dorit să pun o fotografie cu vechea pornă a lui Vitrașcu C33, pe care am reușit, după ce am georeferenția harta, încărcând în coordonatele într-un GPS, am reușit să o descoper undeva în nordul satului. Săptămâna viitoare însă o să avem o practică cu studenții de la master, specializarea de GIS, o să plec cu ei chiar în Delta Dunării la studiile de săptămână și o să fie un exercițiu să-i pun să descopere porna. Și de asta nu doream, n-am pus fotografia, pentru că sunt o parte în sală. Iată la ce am ajuns. Al doilea set cu care am comparat au fost bine cunoscutele hărți 1:25,000, Gauss-Kruger, finalizate în perioada anilor 79-81, motiv pentru care o să le numesc de acum încolo harta 80. În total, am vectorizat 1306 de cuvinte unice, din care 629 până în 1911, 677 în setul din 1980. Dacă un print se extindea pe 2-3 foi de hartă și avea pe fiecare foaie o denumire, aceeași denumire care se repeta, am preferat să păstrez doar un singur punct în poziția centrală pentru a evita producerea de duplicate. Deoarece hărțile nu acoperau în întregime delta secundară a Chiliei și teritoriul aflat la vest de Turcia, am eliminat aceste unități din analiză. În final am optat pentru o ierarhizare propusă de profesorul Conea, care poartă toponimele în oronime, nume care desemnează formă de relief, hidronime, nume de pârâie, lacuri, oiconime, așezări, hileonime, păduri, odonime, drumuri, și mai interesant, clasificarea lui Gheorghe Dragă din 1973, care propune fitonime, nume de plante, și zoonime, nume de animale. Deci fiecare cuvânt extras de pe hartă are un tabel, un DPF în spate, în care am încercat să plasez cuvântul respectiv într-una din aceste categorii. Mi-am pus apoi un alt semn de întrebare. Aș putea să le împart, să le diferențiez într-un anumit fel? Și ținând seama de particularitatea spațiului, de faptul că suntem într-o lume unde uscatul și apa sunt cele mai importante limite, am hotărât să le împart în toponime specifice uscatului, grinduri și câmpuri, și toponime specifice apelor. Originea toponimelor delta aici, aceste cuvinte trebuie și explicate. Ce înseamnă? Ce reprezintă acest lucru? În primul rând, cele mai multe puteau proveni din antroponime. Grindul lui Ivan, grindul lui Ivane, și așa mai departe. A doua categorie. Toponime care descriu forma sau funcționalitatea specifică. Lacul rotund, lacul argintiu. Toponime care fac trimitere directă la plante sau animale. Grindul frasnului.
toponime care pot primi numere de identificare. Localitatea Mila 23, kilometru 5, canal numărul 9 și așa mai departe. Și am păstrat o categorie aparte a talasonimelor, nume de golfuri, capuri și componente ale numărilor. Din păcate, să știți că literatura geografică nu este atât de bogată la această ultimă categorie. În final, toponime specifice uscatului. Ce am constatat? Am constatat că s-a schimbat foarte mult categoria acestor. Grindurile în sine aveau o mare parte din denumiri, erau ale, se referau la persoane, erau denumiri de oameni. Și întotdeauna marcau primul om care s-a așezat pe acel grind. Grindului Palatii. De la kilometru 10, de exemplu. Am avut bucuria, în urmă cu vreo 10 ani, să-l cunosc pe Moș Palatii, care s-a așezat acolo prima oară. Foarte interesant, grinduri care descriu aspectul sau funcționalitatea. Grindul mare, grindul lat. Avem foarte multe denumiri grindul lat. Sau varianta rusă șerec, care înseamnă același lucru. Grindul roșu, grindul ceamurlia. Ceamurlia vine din turcă. Ceamur înseamnă noroios. Deci eu știu denumirea, știu cam la ce să mă aștept în locul respectiv. Este foarte important să rețineți faptul că un grind nu este important doar prin faptul că marchează prezența uscatului. Suntem într-o lume dominată de ape. Dar este important prin direcția în care te scoate. De multe ori o să avem denumit grindul Dranovului, grindul Sulinei. Adică mă scoate în punctul respectiv. Denumiri provenind din fitonime. Grindul Frasinului, grindul Guarin, grindul Crușcova. Ce înseamnă Crușcova? Înseamnă păr pădureț în ucraineană. Din zoonime, grindul Calului, grindul Sobacea. Sobacea înseamnă câine. Cotca. Cotca înseamnă găină, cu sensul de găină sălbatică. Vedeți în partea de jos o fotografie pentru cei care nu sunteți obișnuiți. Nu recunoașteți. Vedeți cum înălțimea stufului coboară și, practic, localnicii mai spun grindului o uscătură. Deci asta e un loc pe care poți să calci și lăsătura este locul în care ține apă. Pe o hartă a Comisiei Europene din 1872 am constatat un lucru foarte interesant. Prezența unor simboluri care descriu fântâni. Și mi-am pus firesc întrebarea, cum oare pe câmpul sărăturile, unde am apă peste tot, să fac fântâni. Mi s-a părut total absurd. Discutând cu bătrânii, mi s-a spus că, știți bine că ei au apă de peste tot, nu am niciun fel de ușenă. Mi s-a spus că, de ce făceau aceste fântâni? Foarte mici, jumătate de metru. Datorită faptului că apa era filtrată prin nisip, era mai curată decât apa care băltea în jur și era mai rece. Vara, când e foarte cald, toată apa cu adâncime mică avea o temperatură ridicată. Ei bine, toate aceste puncte, să știți că au în imaginarul respectiv un termen de identificare. Fiecare fântână e a unui om. Există o denumire. Dacă o să vă uitați pe hărțile, inclusiv hărțile la 25.000, să vedeți imense, da? Kilometri întregi, fără niciun fel de denumire. Acest lucru trebuie aprofundat la nivelul microtoponimiei locale. Iată un tip de reprezentare al unor grinduri. Ce vedeți? În primul rând, dacă măsurăm, luăm scara părții, nu înseamnă că grindul respectiv este atât de lat, cum e grindul care te ajunge. Nouă, de fapt, harta ne spune că acolo e un grind. Da? Grindul, dacă o să mergeți pe teren, o să vedeți că poate fi mult mai mic. Vedem aici un exemplu de hartă germană, în 1944. Este o hartă la care eu țin foarte mult. Nemții au trecut pe aici și pe câmpul sărăturile au pus acolo unde erau grinduri, denumiri ale oamenilor care aveau animale care stăteau în... De exemplu, Guzi a stat pe grindul ăla până undeva prin anii 90. A doua categorie, cea mai importantă, toponimea specifice apelor. Le-am diferențiat în potamonime și limnonime. Potamonimele sunt denumirile de ape curgătoare, adică brațe, gârle, canal, Saha și așa mai departe. Ce vedem? O să constatăm un lucru foarte, foarte interesant. Cum s-a schimbat categoria acestor antime? Faptul că în 1911 aveam 90 de denumiri unice de gârle,
care au scăzut în 1980. Ce s-a întâmplat? Ei bine, s-au produs desecări. Ne-am apucat să facem agricultură. La fel, lacuri. O să vedeți, avem niște cifre foarte interesante pentru lacuri. Pentru canale, care au fost 22, la începutul secolului, s-au tăiat până la 108 canale. Și am realizat această hartă, am vectorizat uscatul cu altitudinea peste un metru și iată, vedeți aici o imagine de început de secol a spațiului deltaic cu brațele. Ce sunt brațele? Îmi cer scuze dacă spun unele lucruri pe care le cunoașteți. Brațele reprezintă cursurile principale ale fluviului. Și dacă ați reținut din tabelul anterior, aveam 9 denumiri. Avem brațul, avem Dunărea în sine, până la despletire, Chilia, Tulcea, Sulina, Sfântul Gheorghe, iar în partea de nord a brațului Chilia avem brațul Cernovca, brațul Babina și așa mai departe. Singura presiune antropică era realizată doar la nivelul brațului Sulina, devenit canalul Sulina, și mai vedem se trasase și canalul Dunăre. Iată la 100 de ani, care este situația? Ce am fost capabil să realizăm? Tot ce vedeți în partea de nord, în Sirasa, Pardina, acea rețea de canale nu reprezintă altceva decât desecări și foarte multe denumiri de lacuri, de gârle care au dispărut. Gârlele. Gârlele sunt acvatorii naturale, sunt cursuri naturale de apă care fac legătura între brațe și lacuri. Aveam 90 de denumiri în 1911, scad la 64 în 1980 și vedeți imaginea, o imagine satelitară astăzi cu zona Pardinei, unde practic toată rețeaua aceasta de gârle și de lacuri a dispărut. Proveneau denumirile din antroponime. Făceau trimitere la oameni. Avem exemplu gârla lui Andrei, Năpângu, gârla lui Nicofor, Pocora, gârla lui Ivan. Gârle care descriu aspectul sau funcționalitatea. Gârla lungă, gârla strâmbă, hliboca înseamnă gârla adâncă, gârla înfundată, serenaia, gârla de mijloc, gârla părăsită și, chiar dacă o să râdeți, gârla, celebra gârlă împuțită, datorită emanațiilor de hidrogen sulfurat. Acum, ce s-a mai întâmplat? Când autoritățile veneau și ridicau părți, oamenii simpli din popor dădeau niște denumiri de foarte multe ori, le-am catalogat noi acum, obscene. Și atunci, cartografii respectiv îndulceau puțin. Schimbau sens. M-a mirat foarte mult să descoper undeva în Plavie, în Laștină, era o piatră care, o stângă, o bucată de piatră, undeva la fel de Tulcea, și apare pe hartă piatra călcată. Și cum poate fi o piatră călcată? Ce s-o calce acolo? Interesându-mă, ce se întâmpla? Era un loc de refugiu pentru foarte multe păsări, care stăteau acolo și vă dați seama că nu o călcau. Altul era sensul. Grigore Dănescu, în 1896, diferențiază următoarele tipuri de gârle din interiorul deltei. O periboidă. Este o gârlă săpată artificialmente. Un fel, o gârlă secundară ce leagă două periboide. Cei care ați mers pe celebra gârlă Periborovka, există două periboide, face legătura între brațul Sfântul Gheorghe și te scoate spre brațul Sulina. Foarte interesantă. Este o gârlă permanentă cu scurgere vremelnică, când într-o direcțiune, când în alta, după nivelul extrem. Periteașca, locul de scurgere al unei gârle. Și mai cu seamă contactul sau punctul său de răsuflare al lacului cu marea. Aici am câteva rețineri, dar în fine, cităm sursa și mergem mai departe. Vedeți, față de 1911, de la 22 de canale, ajungem la peste 100. De ce au fost tăiate? Pentru exploatarea stufului, în primul rând, și pentru piscicultură. Vechile denumiri erau iarăși denumiri date de oameni. Proprietatea în perioada comunistă, lucrurile acestea deranjau. Și de multe ori se încerca să se ofere niște, să se ofere niște denumiri total aberante, fără niciun fel de legătură cu spațiul respectiv. Vedem cum multe denumiri au fost schimbate. Canalul regele Carol I a devenit Regina Elisabeta Insala, Principele Ferdinand Rameau. Vechi, gârle sunt transformate prin rectificări și dragări în canale. Și atunci, automat, îi schimbăm categoria toponimică. Am dat aici mai departe câteva exemple. Am pus câteva fotografii. Vedeți cum arată un astfel de canal
în perioada de iunie, când începe să apară multă vegetație și practic este greu de traversat. Vedeți aici un detaliu din clasa de tragere. Sunt canale naturale pe câmpul Lehi, în colțul sud-vestic. Toate aceste linii pe care le vedeți absolut paralel nu sunt altceva decât canale săpate, efectiv, de pescari. Iar în această perioadă de primăvară, crapul intra pe aceste canale, unde apa era mai caldă, depunea icrele și ei veneau cu un gar, închideau și aveau un stoc de pește asigurat. Limnonimele, cele mai numeroase, denumirile de lacuri. Constatăm că au scăzut datorită faptului că s-au produs foarte multe desecări, au dispărut lacuri. Mult mai interesant aici ce predomină, vedeți, oarecum, în perioada comunistă n-au reușit să schimbe. O denumire a unui lac este atât de puternic, încât, practic, n-au reușit să schimbe denumirile, să le depersonalizeze. Dar vedem că se păstrează această categorie de aspect și funcționalitate. Aproape 50% din lacuri au denumiri care exprimă caracterul lor. De exemplu, lacul roșu, roșuleț, lacul argintiu, lacul belciug, potcoava, avem 4 potcoave în delta, batacul și așa mai departe. Se întâlnesc numai puțin de 9 forme ale lacurilor rotunde, scrise lacul rotund, în română sau rotundu, și forme greșite în limbile slavice. Kruhlik, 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 toate însemnând același lucru. Din punct de vedere hidrologic, s-ar cuveni să facem o diferențiere în privința lacurilor. Și fac aici o mică paranteză. Omul simplu, țăranul, niciodată, mai ales țăranul român, nu o să spună lac. E un cuvânt care nu există. Întotdeauna o să-i spună bal. Din punct de vedere hidrologic, în delta Dunării sunt pe primul plan Gheorghiurile, care sunt niște lacuri cu dimensiune cea mai mare și cu adâncime cea mai mare. Fortuna, Gorgova, Roșu și așa mai departe. Bălțile sunt Gheorghiuri care au început să fie colmatate, să-și reducă suprafața și adâncimea. După bărți, urmează Japșe, Zătoane, o să le vedem imediat. Ce sunt japșele? Explicația acestui cuvânt, care provine din limba bulgară, Gheorghe Iordan spune din zapca, în sensul de las, cursă. Vă mai aduceți aminte expresie? A fost luat cu japca. Adică a fost cu lau, cu grinț și dus la oștie. Descrie fantastic modul în care aceste lacuri sunt prinse între grinduri. Le vedeți cu o imagine satelitară, toate aceste lacuri paralele, care știți că de cele mai multe ori seacă în perioada de vară. Grigore Dănescu menționează și cuvântul șapău, ca numire ipovenească pentru șapce. Zătoanele. Din păcate, avem puține zătoane. Sunt definite ca niște lacuri paralele cu marea. Avem zătonul mare și zătonul mic. Dacă urcăm pe Dunăre, în Balta Brăilei, sau în Balta Porcii, numită iarăși greșit de comuniști, insula Marea Brăilei, sau Balta Ialomitei, denumiri care sunt total nepotrivite, o să întâlnim la apariția unor ostroave în apropierea malului, un curs de apă între ostrov și mal, care poartă denumirea de zăton sau zătoar. Dacă acel ostrov se lipește de mal, cursul respectiv de apă se transformă într-o verică, sau numit popular, într-o dunărică sau o dunăriță. Mergem mai departe și ajungem la această nouă categorie de talasomine. Foarte puțin prezente pe hărți. Avem câteva golfuri. Golful Musura, în nordul Sulinei, trecut la începutul secolului sub denumirea de Mosorali. Eu suspectez aici o evoluție din antroponim. Vedeți insula Sakhalin. Am niște dubii legate de denumire. Îl citesc ca în tipa noua Dunăre care se formează și pe care pescarii au numit-o în derisiune, din cauza formei ei lungărețe, Sakhalin. Foarte interesant este extremitatea sudică a insulei, care poartă denumirea de capul Roc. Roc, în ucraineană, înseamnă colț de mistret sau corn pe cer. Vedeți aspect. La vărsarea Dunării în mare o să întâlnim capul Cuibon. Nu o să găsiți în toată literatura geografică sau lingvistică vreo explicație. Am găsit două argumentații la localnici. Bui ar însemna agitat, iar val, valnia, loc de val agitat. Ceea ce ilustrează foarte bine caracteristica acelui cap. Ce ne facem însă că întâlnim ceva
nord, la doar 10 km, un lac care poartă denumirea de pui. Ei mi-au spus că termenul ăsta de pui se referă și la un animal mare, la un tau, la mistreț, la ceva. Și de aici, probabil, sensul lacului. Lacuri de vărsare există și foarte multe denumiri ale pescarilor, care nu o să le întâlniți pe nicio hartă, care descriu relief. Ceea ce noi numim, din punct de vedere geomorfologic, bara gurii, locul în care scade adâncimea, vedeți marcat pe acea reprezentare 3D. Ucrainenii spun strălcă și pentru a-i accentua caracterul periculos, îi spun ciorteața strălcă, adică strălca dracului, unde se produc valuri. Și vedeți, în partea din stânga, acea platformă deltaică cu adâncimi pe la 3 metri, este locul prin care poți să intri și cu barca, dar este locul prin care intră și aceste frumoase exemplare, de sturion. Care urcau, bine mersi, pe brațele fluviului. Vedem aici o exemplificare de pe brațul Sfântul Gheorghe. Fiecare cot, fiecare meandru important avea o denumire. Și am ales aici groapa lui Marchele, cel mai celebru loc de prins sturioni. Prin tăierea acestor canale care au scurtat distanța, s-a ajuns la o creștere a vitezei curentului și vedeți că imediat apar niște ostroave în amont. Discutând cu niște colegi biologi care au reușit să monitorizeze sturioni, au descoperit un lucru absolut fantastic. Acești pești nu intră niciodată pe canalul tăiat de om. Merg numai pe Dunărea Veche. Numai pe curs natural. Cum dau până asupra de canal fără să. Dar nu se prindeau peste tot astfel de exemplare superbe. Cu toții știm Panție, Monstavride, și așa mai departe. Mie mi-a plăcut foarte mult această denumire a omului simplu, care a reunit tot acest pește pe care îl pot lua cu lopata, sub o prescurtare simplă. PMM. Pește mic, mare. Numerele. Ca atribute de identificare. Reprezintă poziționări în lungul brațelor. Kilometru 5, kilometru 13, kilometru 20 și așa mai departe. Sunt total de personalizate. Vin comuniștii și dau tot felul de denumiri, gârla 9, gârla 20, canalul 5, canalul 10 și așa mai departe. Cel mai puternic însă cuvânt care se păstrează în memoria tuturor este celebra localitate Mina 20. Mai departe, am încercat să reunesc oiconimele, denumirile de așezări, în tabele și să găsesc explicații privind evoluția acestor localități. În total au fost identificate 75 de valori unice, pe ambele hărți. Dintre acestea, sursele indică următoarea situație. 57 în 1900, 47 în 1911 și 62 de denumiri în 1980. Au apărut multe localități, unele au dispărut. Dacă, din păcate, nu e nivelul de zoom foarte bun, brațul Sulina, în modul să vedeți celebra localitate care a dispărut, Torba Goală. Vă dați seama care era nivelul de 3 acolo? Sau, mult mai cunoscuta, Vai de ei, pe care au venit comuniști și au schimbat denumirea și au spus Vultul. Iată cum am încercat să explic. Numele în 1900, 1911, 80, observații privind sensul. Am avut iarăși o localitate Aleșii. Avem mai mulți Aleși aici, în sud, în regat. Spune Constantin Cegiurăscu, la un moment dat când statul dorea să, într-o zonă de câmpie, să ducă niște populații, să-i convingă să stea acolo, să stabilească un sat, îi scutea de taxe, de impozite, nu știu, 10 ani, 15 ani, și purtau această denumire de Aleși. Eu suspectez că același lucru s-a întâmplat și în Delta, dar localitatea n-a durat foarte mult. A fost consemnată, însă, cartografic. Foarte, foarte interesante toate aceste denumiri, care ne exprimă caracteristici ale locului. De exemplu, Muri-Ghiol. Muri înseamnă violet, Ghiol înseamnă lac. Când au venit turcii și au văzut sărăturile de la Muri-Ghiol, lacurile acelea frumoase, sunt înconjurate de o plantă, Salicornia herbacea, de culoare violet. Și au spus, firesc, lacul violet. Da? Apar și lucruri foarte ciudate. Nu? Din dorința aceasta de a îți impune autoritatea, ștergem unele denumiri turcești în interiorul Dobrogei, care erau cu totul și cu totul spectaculoase, și o să întâlnim sate în Dobrogea, Horea, Cloșca și Crișan. Fără niciun fel de legături. Câșile, Târle, Saie. Un distins coleg
nu dăm nume, îmi spunea, referindu-se la harta profesorului Gâștescu, uite, domne, ce greșeală a făcut acolo, a trecut grindul Saele, lângă satul Săcele. Ăla e grindul Săcele. Ei bine, domnia sa nu știa că o saia nu este altceva decât un staul, o îngrăditură de mâiene, un acoperământ, care servea de adăpost pentru animal. În primul rând, delta Dunării a fost un spațiu de creștere a animalelor și, ulterior, piscicol. Am scos toate aceste câșle. O câșlă ce este? O târlă. Și avem denumiri. Câșla Vădanei, câșla lui Matei, câșla lui Marcu, așa mai departe. Ni se spune că acel cioban stătea în spațiul respectiv. Și am ilustrat cu exemple și de pe planurile de trage. Distribuția procentuală. Sunt două grafice de final, care încearcă să realizeze o sinteză. În partea superioară avem hidronime, în partea de jos uscatul. Vedem schimbarea principalelor categorii toponimice. N-au fost totuși schimbări foarte, foarte spectaculoase. Încercarea mea, să știți că a fost una, v-am spus, de analiză cantitativă. Pentru mine am făcut-o în primul rând, să mă lămuresc eu despre ce-i vorba. Un spațiu al interferențelor hidrologice, istorice, culturale, economice, de toate felurile. Delta Dunării continuă să fascineze prin exotismul său. De multe ori să știți că este uitată tocmai această componentă umană. Iar generalizări superficiale, de genul toți pescarii sunt ipopeni, nu vor face altceva decât să diminueze din întregul mirator deltal. Ieșirea din clișee, din constructivisme marcate de superlative, cea mai frumoasă, cea mai... va reprezenta un nou mod de abordare față de spațiul deltaic, care trebuie făcut cu multă, foarte multă discreție. Fie că au fost români, ruși, turci, tătari, hafoli, baștuni sau nu, cu toții au contribuit la valorizarea toponimică a acestui spațiu, peste care va sufla întotdeauna Abazia, Moreana, Curiazul sau toate celelalte. Vă mulțumesc!